Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Pești, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Dragilor, vă reamintesc că acest horoscop este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Vom discuta în cele din urmă despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi începutul de lună este unul intens, dar benefic, pentru că pe data de 1 are loc faza de lună nouă din zodia Scorpion, tot un semn de apă ca și voi, iar acest lucru vă va influența direct sistemul vostru de valori, de credințe, de principii, abilitățile voastre native. Veți avea o nouă structură legată de modul în care vă exercitați calitățile, aturile în ceea ce faceți în plan profesional și astfel veți putea culege roadele muncii voastre într-un mod mult mai benefic, pentru că punând pasiune și punându-vă în joc partea de creativitate și de talent, cu siguranță și partea de carieră în sine, de job, va fi mult mai plăcută și, bineînțeles, mai productivă. Totodată, pentru voi va avea influență și opoziția care se va forma pe data de 3 noiembrie între Marte din Rac, care va fi pe ultimul grad, ultimul minut din acest semn zodiacal, și Pluto din Capricorn, la fel și el pe ultimul grad. Această opoziție cumva va aduce la suprafață nevoia de a transforma modul în care acționați și reacționați în cadrul parteneriatelor din care faceți parte. Așadar, a venit momentul să deveniți mai conștienți de felul în care vă simțiți cu aceste lucruri și să găsiți soluțiile benefice pentru a vă pune într-o lumină favorabilă, pentru a face lucrurile în așa fel încât să evoluați, încât să vă dezvoltați și încât să vă simțiți bine cu voi, dar și cu oamenii din jurul vostru. Mijlocul lunii este puțin mai intens pentru că în intervalul 11-12 noiembrie luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotivi, ceva mai sensibili, poate chiar mai irascibili. Însă partea interesantă este că veți putea deveni mai conștienți de ceea ce simțiți cu adevărat. Vă va fi mai clar. Mai ales că pe data de 15 noiembrie, Saturn, care actualmente se află în semnul vostru zodiacal, își va relua mersul direct. Așadar, veți avea o claritate mult mai mare asupra a ceea ce vă doriți, asupra a ceea ce stăpâniți cu adevărat la nivel de cunoștință, la nivel de abilitate. Veți tinde spre o stabilitate materială și emoțională mult mai mare, ceea ce vă va aduce, bineînțeles, și confortul de care aveți nevoie și siguranța, bineînțeles, emoțională. Totodată este un moment bun în care să reflectați asupra modului în care vă simțiți în raport cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul, să discutați despre emoțiile voastre și, mai mult decât atât, să le transpuneți în acțiune, în fapte, să faceți mici dovezi de iubire celui de lângă voi. Poate fi vorba despre un cadou, poate fi vorba despre un gest romantic, poate fi vorba despre ceva inedit ce simțiți să faceți, astfel încât să reaprindeți scânteia dintre voi doi. Este important să fiți sinceri și autentici și
chiar să vă vulnerabilizați puțin în perioada de mijloc a lunii, pentru că acest lucru va crea acea senzație de conexiune profundă dintre voi și parteneri, de autenticitatea momentului. Totodată aveți posibilitatea de a expune în planul carierei voastre toată această emoție și, bineînțeles, să primiți laudele la care visați, poate chiar să beneficiați de posibilitatea unui nou proiect, unei promovări, unei noi colaborări. Deci se poate produce ceva benefic în planul carierei voastre, care să vă dea un imbold, așa, să vă facă să vă simțiți mai bine în pielea voastră, să vă dea încredere și siguranță în forțele proprii, dragii mei. Finalul de lună este puțin mai tensionat, fiindcă veți resimți așa retrogradarea lui Mercur din zodia Săgetătorului, ce va începe pe data de 26 noiembrie și va ține până pe 15 decembrie. O veți resimți în plan individual, pentru că veți avea tendința de a le impune celorlalți niște limite destul de rigide, veți fi puțin mai autoritari în raport cu persoanele din contextele voastre sociale, fie că sunt ei prieteni, colegi, cunoscuți, indiferent despre ce este vorba, puteți avea o atitudine mai bossy, așa, care să deranjeze. De asemenea, puteți fi tentați să spuneți lucrurilor pe nume, într-un mod destul de direct și de incisiv, iar acest lucru să deranjeze câteva persoane, dar totodată este bine, fiindcă se va face o selecție în jurul vostru. Veți reuși să cerneți așa oamenii care vă mai sunt sau nu benefici în viața voastră, dragilor. De asemenea, atenție la locul de muncă pe final de lună, pentru că, după cum spuneam, la mijlocul lunii ați avut așa un aplomb, a fost totul roz și frumos, vedeți să nu vă luați în cap și la final de lună să stricați lucrurile printr-o ambiție de moment, printr-un gest nu tocmai cugetat din partea voastră. Deci păstrați-vă calmul, păstrați-vă răbdarea și cumpătarea, astfel încât să reușiți să depășiți cu bine posibila mică provocare de pe final de lună în planul carierei voastre, dragilor. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Pești în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol și pentru că ne aflăm în luna noiembrie și avem parte de o mare sărbătoare, respectiv de sărbătoarea Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, am ales oracolele aferente celor doi arhangheli. Am să încep cu Arhanghelul Mihail să vedem ce mesaj sau ce mesaje are acesta pentru voi, dragii mei. Ia să vedem. În luna noiembrie, mesajul pentru zodia Pești, și au ieșit două mesaje. Primul mesaj vă spune că la orizont se află noi începuturi, un nou start în viața voastră, da? Doar că trebuie să fiți deschiși pentru ca acest lucru să se întâmple. Iar cel de-al doilea mesaj vă invită să recunoașteți adevărul interior și să acționați în acord cu acesta. Să acționați în baza adevărului interior, pentru că doar așa veți obține ceea ce este benefic pentru evoluția voastră. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje are și Arhanghelul Gabriel. Ia să vedem. Ok. Și, wow, 3 mesaje au ieșit. Ia uitați, primul mesaj vă vorbește despre prosperitate. Acțiunile tale au rezultate în plan practic. Abundența vine către voi, dragii mei. Da? După muncă și răsplată. Aveți nevoie să vă îngrijiți propria persoană. Ai investit timp în îngrijirea de sine, acum îți va aduce energie pentru mai târziu. Deci conservă-ți energia prin a avea grijă de tine, astfel încât pe mai încolo să fii pregătit pentru orice ar putea apărea în calea ta. Iar cel de-al treilea mesaj te invită să dai drumul la ceva ce nu-ți mai folosește. Eliberează-te de dorința de control asupra acestei situații care te frământă în prezent și lasă lucrurile în voia înțelepciunii lui Dumnezeu pentru a rezolva totul așa cum trebuie, înspre binele tău suprem. Iată cât de frumos, da? Niște mesaje absolut divine, multe la număr. Se pare că voi aveți nevoie de o ghidare mai serioasă pe durata lunii noiembrie, mai ales că voi îl aveți acolo și pe Saturn, da, care vă ajută să vă recalibrați. Sper să le folosiți cu înțelepciune
și să aveți grijă de voi, dragilor. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!